Lloyd, Jay, Skylar, Cole, Jack, Wu, Zane. Kainia. Cai, te-ai lovit? Nu, deloc, nu m-am prins, dar n-am pățit nimic. Totuși, cine este Samurai X? O să vă zic adevărul. Eu sunt, de fapt, Moro. Moro? Moro? Ce? Tu erai? Da, eu eram. Interesant. Știu, am vrut să vă ajut. Și am reușit. Știu, frumoasă costumația Moro de samurai. Știu, mi-am împrumutat-o pe ei, am transformat-o într-una mai diferită și a fost, cum vedeți, acum așa este. Bine. Să înțeleg ca un nou membru. Trebuie să prind pe cineva. Pe cine să prind? Îi prinde pe acel robot. Să auziți ceva.